Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Acest videomaterial apare la solicitările dumneavoastră pentru că, din păcate, în ultima perioadă, multe grădini au fost distruse total sau parțial de grindină. Am primit multe întrebări din partea dumneavoastră, sper că am reușit să răspund la toate întrebările și sper că am reușit să vă ajut cu anumite sfaturi legate de salvarea plantelor după o astfel de neplăcere. Astăzi vom vorbi despre cum am putea să ajutăm plantele noastre să-și revină după grindină sau ce trebuie să facem, ce am putea să facem dacă daunele au fost totale. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Primul caz este atunci când daunele sunt totale. Ce înseamnă acest lucru? Acest lucru înseamnă că toate plantele au fost distruse în totalitate, adică n-au mai rămas nici frunze, nici crengi, nimic n-au mai rămas pe plante și plantele au fost rupte complet și au rămas doar câțiva centimetri din tulpină care abia se vede la suprafață sau și aceasta lipsește, pentru că sunt cazuri și am văzut multe fotografii, din păcate îmi pare foarte rău, dar o veste bună pentru toți grădinarii care au suferit în această perioadă este că nu este târziu să mai plantăm anumite culturi. Așadar, dacă daunele au fost totale, daunele provocate de grindină au fost totale, putem să mai plantăm anumite culturi. Ce putem planta în această perioadă? Începem cu familia Solanacee. În această perioadă putem planta roșii, ardei, vinete. Sigur că și cartofii se pot planta în această perioadă. În general, cartofii se pot planta cam până în luna iulie. Inclusiv în luna iulie se pot planta cartofii, mai ales dacă și la dumneavoastră clima este în așa fel încât chiar și în luna octombrie este destul de cald, atunci sigur că nu se pune problemă. Aceste culturi se pot planta în această perioadă. Așadar, chiar zilele trecute am ajutat niște prieteni să găsească o sursă de răsaduri. Am găsit-o repede, răsadurile au fost cumpărate, i-am ajutat să planteze acele răsaduri, așa că, iată, nu este târziu să o luăm de la zero. Așa cum v-am mai spus și în alte video, într-un an a trebuit să replantez roșii și ardei în data de 25 iunie, așa că am reușit cu o grijă, cu o îngrijire adecvată, am reușit să obțin recolte destul de bogate de roșii și de ardei. Așadar, nu este târziu, plantați aceste culturi. Sigur că dacă găsiți, nu mai avem timp de să alegem, asta este clar, dar dacă găsiți soiuri timpurii, este și mai bine. Atunci, cu siguranță, recoltele vor fi mai bogate și mai timpurii și atunci recoltele totuși vor fi satisfăcătoare și dumneavoastră veți fi mulțumiți. Ce mai putem planta în această perioadă? Iată, vorbim despre familia Cucurbitacee. Sigur că nu este târziu să plantăm răsaduri de ardei, de castraveți, de dovlecei, de pepeni verzi și pepeni galbeni. Nu este târziu deloc, solul este cald, plantele se vor înrădăcina foarte, foarte repede, rădăcinile se vor dezvolta repede și plantele vor porni în vegetație, nu veți avea niciun fel de probleme. Nu este târziu în general. Dacă această neplăcere, această nenorocire s-a întâmplat în luna iunie, nu este nicio problemă, putem replanta aproape orice cultură. Așa că, din acest punct de vedere, este bine. Este mai problematic dacă grindina vine cam la sfârșitul lunii iulie, începutul lunii august, atunci este târziu. Dar acum nu este târziu. Dacă vorbim de, sigur că și varză se poate planta în această perioadă, varză, mai ales varză târzie, se plantează cam în această perioadă, nu este nicio problemă. Dacă vorbim iarăși de roșii, revenim la roșii, mai există o variantă, dacă, de exemplu, dumneavoastră dispuneți de semințe de roșii timpurii sau extra timpurii, cu cât mai timpuriu este soiul, cu atât mai bine, semănați roșiile în cuiburi, câte 3-4 semințe per cuib, lăsați distanță de 50 de centimetri, nu mai este nevoie să repicăm, să replantăm, pentru că nu mai avem timp de așteptat. Lăsăm roșiile acolo unde ele vor răsări. Roșiile vor germina foarte repede. În această perioadă solul este cald, afară este cald, nu mai există diferențe mari de temperatură între zi și noapte, așa că semănați-le direct în pământ și apoi vedeți câte plante vor răsări și lăsați câte o plantă, maxim două, în funcție de soi. Totuși, dacă semănați roșii
cu creștere determinată, care nu se copilesc deloc sau se copilesc parțial, atunci lăsați câte o plantă per cuib. Nu lăsați două, pentru că ele vor fi foarte voluminoase și atunci există riscul ca ele să concureze pentru substanțe nutritive, pentru apă, pentru lumină și sigur că per total rezultatul nu va fi bun. Așa că semănați roșiile și apoi lăsați câte o plantă, maxim două, în funcție de soi. Dacă vorbim de castraveți, dovlecei și dovleci, și aceste culturi se mai pot semăna în această perioadă direct în sol. Lăsați semințele la înmuiat o oră, două, apoi le lăsați pe un șervețel umed. Într-o noapte, două, sigur că într-o zi, două, aceste semințe vor germina. Semănați-le direct în pământ și veți observa că și plantele de castraveți și de dovlecei vor răsări foarte repede. Iarăși, solul este cald, avem acest avantaj. Este foarte bine. Castraveții și dovlecei, soiuri, dacă vorbim de soiuri timpurii, se mai pot semăna direct în pământ până în luna iulie inclusiv. Așa că nu este nicio problemă și aceste plante se pot semăna în această perioadă. Dragi prieteni, acesta a fost primul caz în care am vorbit despre ce putem să facem dacă daunele au fost totale. Dacă daunele sunt parțiale, ce înseamnă acest lucru? Pentru că am primit foarte multe fotografii în care mi-ați arătat plantele dumneavoastră și m-ați întrebat: aici planta și va reveni sau nu și va reveni, mai trebuie să facem ceva, așteptăm să mai apară ceva sau nu. Și iată că daunele parțiale înseamnă că planta, de exemplu, frunzele au fost doar rupte parțial, da? Frunzele au rămas pe plantă, doar că ele au fost rupte puțin, găurite. Dacă fructele poate au fost găurite, dacă vorbim de roșii, ardei și vinete, fructele găurite, bătute de piatră, ele trebuie eliminate pentru că ele oricum nu se vor dezvolta bine, pot putrezi pe plantă și noi nu avem nevoie de astfel de neplăceri. Așa că trebuie să le eliminăm cu părere de rău, dar îngrijim plantele în continuare în așa fel încât ele să-și revină și să formeze alte fructe noi. Prima procedură pe care trebuie să o efectuăm în cazul acesta este tratarea, aplicarea tratamentelor imediat după uscarea frunzelor. De exemplu, acum s-a terminat ploaia, care a fost însoțită de acea grindină care ne-a afectat plantele. Așteptăm ca frunzele plantelor să se usuce, alegem o perioadă, de exemplu dimineață de vreme sau seară târziu după apusul soarelui, când soarele nu este sus pe cer și nu este foarte puternic, și aplicăm tratamente pe bază de biopreparate. În cazul acesta ne pot ajuta biopreparatele pe bază de tricoderma sau Bacillus subtilis. Care este ideea? Ideea este ca toate acele răni provocate de grindină pot fi ca niște porți deschise pentru patogenii care pot intra în plantă și pot afecta planta. Așa că dacă dorim să ne protejăm plantele ca acestea să nu se îmbolnăvească din cauza acestor răni, trebuie să aplicăm tratamente antifungice. Dacă nu aveți biopreparate, dacă în acest moment nu aveți biopreparate sau nu le folosiți, sigur că nu vă poate spune nimeni ce să folosiți în grădinile dumneavoastră, în cel mai rău caz puteți folosi preparate pe bază de cupru. Așadar, preparatele cuprice de asemenea pot să vă ajute în această situație. Și sigur că treaba mea este să vă spun, treaba dumneavoastră este să procedați așa cum considerați dumneavoastră. Nu folosiți substanțe chimice, mai ales în această perioadă, mai ales dacă plantele dumneavoastră mai au fructe și urmează să se coacă, așa că alegeți dumneavoastră ce doriți, dar sigur că pe primul loc sunt biopreparatele pe bază de tricoderma sau Bacillus subtilis, locul 2 sunt preparate pe bază de cupru și dacă doriți folosiți preparate chimice, este alegerea dumneavoastră, alegeți dumneavoastră cum procedați. Și apoi, dacă am văzut niște cazuri în care vârfurile roșiilor au fost rupte sau roșia a fost ruptă pe jumătate, iar cealaltă jumătate a rămas totuși întreagă, cu frunze, cu flori și așa mai departe. În cazul acesta, sigur că nu este nicio problemă. Lăsați roșia așa, cum a fost ea retezată, ruptă, da? Stropiți, aplicați tratamentele necesare și lăsați-o în pace, pentru că acea roșie va forma copili și lăsați unul sau maxim 2 copili
care vor prelua rolul tulpinii principale. Și așa roșia dumneavoastră se va dezvolta în continuare, acolo va înflori și va fructifica și nu veți avea niciun fel de probleme. Așadar, dragi prieteni, așa trebuie să procedăm în cazul în care grădinile ne-au fost afectate de grindină parțial sau total. Dacă distrugerea este totală și mai avem timp, plantăm repede sau semănăm repede acele culturi care au fost afectate. Dacă daunele sunt parțiale și plantele vor supraviețui, au toate șansele să supraviețuiască, atunci repede aplicăm tratamente antifungice care trebuie repetate la 3-4 zile și urmărim acele plante care au fost afectate. Fructele care au fost afectate, vorbim aici de roșii, ardei, vinete, castraveți, alea se elimină de pe plante pentru că oricum ele nu vor reuși să se coacă pentru că ele deja sunt rănite. Dragi prieteni, eu sper că oricare dintre dumneavoastră căruia i s-a întâmplat acest lucru absolut neplăcut, sper că veți trece peste această situație, pentru că vedeți că în viață se pot întâmpla multe. Bine că mai avem timp, vă doresc mult succes, vă doresc multă putere de muncă și sigur că dacă puteți să vă ajutați între voi, nu uitați că în astfel de situații este important să ne ajutăm aproapele, ca oamenii care au astfel de pierderi, astfel de necazuri, să poată să își revină și ei cât mai repede, pentru că în cazul în care vine grindină sau alte neplăceri legate de grădinile noastre, sigur că suferă nu doar plantele noastre, ci și noi suferim cu ele, pentru că acolo este munca noastră, acolo este o parte din viața noastră. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Sper că acest video v-a plăcut și vă poate ajuta în cazul în care ați pățit la fel ca și ceilalți grădinari, grădinile cărora au fost distruse, și sper că veți putea să vă reveniți cât mai repede și să mergeți mai departe. Eu vă mulțumesc, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare, la revedere!